Anul 1945. Cortina de fier se prăbușește peste România, iar un regim străin și brutal începe rescrierea violentă a societății. Peste noapte, o țară întreagă a fost transformată într-o uriașă mașinărie a fricii. Nu a contat cine erai, ministru, academician, preot sau țăran, dacă refuzai să-ți cedezi pământul sau studenții care îndrăzneau să șoptească împotriva partidului, erai condamnat. Pentru simplu păcat de a gândi liber, deveneai dușman al poporului. Mecanismul terorii s-a declanșat, iar destinația finală pentru elita acestei națiuni a fost locuri precum acesta, locuri precum Sighet. Între 1950 și 1955, această clădire din Maramureș nu a fost doar o închisoare, ci o fabrică de exterminare tăcută. Sute de elite intelectuale și politice au fost aduse aici în secret, în miez de noapte, în vagoane de marfă. Metodele erau simple, dar de o cruzime matematică: izolarea totală, foame sistematică, bătăi, lipsă de căldură și interdicția completă de a privi fereastra. Regimul nu voia doar să îi pedepsească, ci să îi desființeze ca ființe umane. Mulți nu au mai ieșit niciodată de aici, aruncați la final în gropi comune, fără nume și fără cruce, precum cimitirul săracilor. De ce privim înapoi spre această suferință? De ce contează? Pentru că cel mai mare aliat al totalitarismului este uitarea. Când o națiune își uită victimele și eroii, își pierde busola morală și riscă să repete aceleași greșeli. Zidurile acestea nu sunt doar cărămidă și mortar, ele sunt o capsulă a timpului care păstrează strigătul de libertate al celor care au refuzat să îngenuncheze. Ceea ce urmează să vedeți nu este doar o simplă vizită la un muzeu. Este o călătorie în măruntaiele memoriei noastre colective. Rămâneți cu mine, intrăm împreună în trecut. Lista cu toate închisorile comuniste de exterminare a elitei românești, gulagurile românești, Râmnicu Sărat, Sighet, aici unde suntem, Aiud, Gherla, este vorba despre bunicii și străbunicii noștri, nu-i așa, Odeta? Da. Tatăl tău, Tatăl meu. care 7 ani la Canar și pe la... În Siberia au fost, veterani Și de în Siberia. război au fost. No, De toate. uite. Au suferit săracul cât minunat. Pentru un popor de dobitoci, cum zice ăsta, cum îl cheamă, cum îl cheamă, Țuțea, Petre Țuțea. Zicea și el că 7 ani sau 13 ani, nu știu cât a fost și ăsta. Mai departe, Miercurea Ciuc. Și, bineînțeles, la Oradea. Și la Oradea era un lagăr de exterminare, un gulag, după modelul sovietic. Da? Să nu ne uităm istoria, zic, și să nu o repetăm. De jur împrejur, pe toți pereții, mii de astfel de oameni care au suferit de pe urma comunismului. Alo, aviz celor care iubesc rușii. Odeta, celor care iubesc rușii și ar vrea rușii înapoi, ce le-ai transmite? Tu, ca moștenitoarea, nu vrea să le transmite nimic, le-aș transmit eu ceva atunci. Marș la Moscova. Asta a fost memorialul durerii aici, se proiectează. Interesant. Ia uite, peste tot prinde astfel de oameni. Mii, zeci de mii. Da?
Ia uite cum arată o pușcărie, cum arăta o pușcărie comunistă de exterminare, un gulag. Alegerile din 1946 furate, alegeri furate de către comuniști. Nu trebuie să uităm de rezistența. Da, mai era un fund. Aici, în genul ăsta, se furau alegeri. Urna cu fundul dublu. Poate se vede ceva, nu știu. Mai era un fund acolo. Și astea erau puse. Aici erau puse, zice. Alea contra. Da. Deci așa au furat comuniștii. Așa au furat comuniștii alegerile, nu? Ce a fost tăticul, bunicul ei. Membru țărănist, lider țărănist în Oradea. Telegramă trimisă la Washington. Degeaba. Deci cine uită istoria își reneagă trecutul, e condamnat să repete greșelile și cei care uită suferința oamenilor ăstora Destul de rău. sunt niște degenerați. Adică au degenerat într-o altă specie, nu sunt români adevărați, cu toate că ei se cred români adevărați. Da, mergem mai departe. Celula în care a murit Iuliu Maniu. Iată. No, ce sfârșit dramatic pentru un lider țărănist. Nu eu. Hai, ieșim. Ilie Lazar. Da, studiu de caz. Ci că o sovietizare eșuată. Da, drăguț. O luăm pe capitole. Distrugerea partidelor politice. Noi am început. Așa au început să distrugă partidele naționale liberale și țăraniste. Păi, Deci, dacă a fost avocat. dincolo de... Era țărănist. El era avocat. Și când, pentru că nu vroiau să pe toți intelectuali așa făceau, au intrat în casă, ca și acum cum intră acum mascați, știi? O fura, o lua mașina de scris a bunicului, ce știu ce. După ce mi-au povestit, eu nu știu. Dar așa mi-au povestit. Tu erai copil. Da, de fapt. Da, Nici tu erai eram în copil, lume, nici nu erai când să asta. După ce am născut, pentru eliberat. Da. Cum au făcut? Au furat alegerile, Sonia, au folosit forța ca mijloc, ca instrument politic, tortura, forța, asta e un model de tortură ce vedem noi aici, că s-a întâmplat la Sighet cu acești oameni. În jur de 600.000 de oameni, cei care nu știți cifra, 600.000 de oameni au suferit de pe urma comunismului, elitele românești. Există și o carte scrisă de Ion Ioanid, de fapt un roman cu 3 volume, Închisoarea noastră, cea de toate zilele, da? Aia au fost harta Zice, în 44. în perioada Erau 44. erau Da? Represiunea împotriva bisericii. Și aici vorbim despre liderii greco-catolici. Ce? Liderii greco-catolici, vorbim despre represiunea istoriei, în special a liderilor greco-catolici și romano-catolici. Pentru că mare parte din ortodoxi
au devenit dintre reprezentanții Bisericii Ortodoxe, au devenit turnători și informatori ai securității și au colaborat cu regimul comunist. Au fost și câțiva dintre membrii bisericii, dintre preoții ortodoxi, care nu au colaborat, foarte puțini, îi numărăm pe degetele de la o mână sau două. Da? Deci biserica care a suferit cel mai mult de pe urma acestei molime bolșevice, vorbim despre biserica greco-catolică și cea romano-catolică. Catolici, dă-i drumul să vedem cam cât e de mare lista. Mai. Da, și acum la ortodoxi, poate că m-am înșelat, eu spunând că îi numărăm pe degetele de la o mână. Iată, nu-s chiar... Două de pagini. Deci oamenii chiar au suferit. Da, ăștia au fost Mai mult. prigoniți. Dai. Uite, mai învățăm puțină istorie, că nu știam. La capitolul religie, da, la capitolul cine a suferit din biserică, da? Și de asemenea la cei ce mai au fost romano-catolici și ăștia au suferit destul de mult, da? Ei sunt cam cei mai puțin, mai mult maghiari, da? Deci 15.300.000 ortodoxi, da? Ce vrei să faci? Se vede mai bine dacă faci așa. Da, să fie ok. Bate. Și câți erau? Asta e statistica. Avem și securitatea între 48 și 89. Mai cap, ce e aici? V-ați ascuns de securitate? Noi ascoltiamo la voce del popolo quando dice quello che vogliamo. Ia stai să văd. Trebuie să pui mănaș. Asta e. Da, pune. Vedete la loro reputazione. Nu se vede. Trebuie să nu scapi. Camera de tortură. Oprește-mă. Oprește acolo. Fuori al disprezzo. Hai. Non a pensare la loro reputazione. Disprezzare. Colectivizare și rezistență la represiune. Bravo! Ai văzut colectivizarea din Moromeții. Noroc cu Moromeții, că altfel nu știai de colectivizare. Ia uite. Da, mă. Ca și... Da, mi-a zis ăsta că au avut o grămadă de... Fă o poză și le trimiți. Vecinii noștri, Mateu, din Ceica, nu? Uite, pe când calul era declarat dușman al comunismului, Sonia, scoate-mi, te rog, ăsta afară, că mi-ai băgat... Mulțumesc frumos. Așa am filmat o grămadă de timp. Cu ce? Cu aia, filtrul ăla. Deci industria calului. Ăștia vor industria calului. Cum îl cheamă? Păi, în Siberia, la canal, Săran din Vrancea. 49-50. Încă Uite. 50 nu. O decreto. Uite, 2-3 martie. Ăștia din Grancea, dar nu, când? 1948, sovietizarea României. Da. Comunism versus democrație.
Ce scrie acolo? Regele Mihai. Ăsta este steagul monarhic. Deci e regele. Din coace steagul piscălit mai mult decât trebuie. Da. Mă întreb cum ar fi arătat România astăzi, că eram pe vremea monarhiei la nivel de Belgia, ca și economie și ca și statut. Cum ar fi arătat România astăzi dacă ar fi continuat monarhia și n-ar fi venit morima comunismului? O temă de gândire pentru toți putiniștii. Era deja comunizată bine armata, justiția și poliția. Da. Nu, așa zice, exterminarea generalilor. Nicolae Rădescu, Gheorghe Mihail, Aurel Aldea. Aici e toată lista. Rezistența armată din munți. Da. Calul troian. Emil Bodnăraș nu era român. Era un pseudonim. Era un pseudonim? Era, de fapt, un rus, Emil Bodnăraș. Bodnarenko îl chema. Un sovietic. Scuze-o de... Să nu uităm totuși și de Basarabia în Gulag. Ei au trăit ororile comunismului mai mult timp ca noi. Și mult mai greu. Și meritoriu că au reușit să păstreze limba română. Da, eu fost și ocupați de ruși. Păi ocupați din 40, 1940, și abia acum, de câțiva ani, s-au eliberat ei, de fapt, de comuniști. Că e interesant de văzut filmul Plahoniuc, ce s-a întâmplat în anii 90 la ei, Plaha, documentarul ăla. Mă rog, nu e documentar, e semi. 1990, în anii 90, ce s-a întâmplat acolo. Pe unde urcam? În ce țări s-a întins lagărul comunist? Albania, Bulgaria, RDG, Republica Democrată Germană, aici toată list, toată harta. Da? Cât au pus mâna. Astea erau țările subjugate de către sovietici, Polonia, Ceoslovacia și Ungaria, cu care tovarășii ruși trăiau bine mersi de pe spatele lor și al nostru, de munca forțată la canal după canal. Aia e canalul. Canalul. Colonia Salini. Coposul, Șerbanghica, bagă-te, frate, Broski. Da, asta e lupta anticomunistă. În străinătate, da. Uite, și Polonia. Da, din... Asta a fost, uite, Lech Wałęsa. Polonezii știu să-și pună după căderea comunismului lider. Noi l-am pus pe Ion Iliescu.
Scriitori în închisori. Scriitorii erau importanți. Știi de ce? Da, știi de ce erau importanți scriitorii? Că transmiteau idei. Și ideile nu se omoară așa de ușor precum oamenii. Ideile se transmit și rămân mai departe la alte generații. Procesul noi capilar a fost inventat în întregime pentru a experimenta intelectualitatea. Da. Păi da, ca să nu mai scrie, ce gândesc, să nu mai fie liberi. A fost faptul că am citit romane lui Eliade și Cioran. Da. Uite de ce pedepse primim. Pentru nimic. Noi, ca 25 de ani. Deci pentru nimic. Pentru că gândeau liber. Da? Aviz putiniștilor, spun din nou, sau putineilor. Ia uite câți scriitori de valoare. Toată elita românească. Da. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult! Spectacole interzise. Filme interzise. Astea erau interzise care le vedem astăzi pe cinema. Gen Reconstituirea. Da? Și actori arestați, uite. Mitică Popescu. Da. Și ăsta care l-am făcut Da. Constituirea. Uite și Constantin Tănase. Uite, inclusiv Ernest Maftei. Nu știam că și Maftei Ernest. Fost artiști arestați, anchetați, condamnați. Și o scrisoare pierdută era interzisă. Era marfă de burghezie, deci... Păi nu Da. cu votarea și fura voturile. Nu. Represiuni etnice. Da. Da? Inclusiv evrei. Represiuni a sioniștilor. Anchete și procese uitate. Uite, grupuri solidare cu Revoluția din 1956 a lui Peter. Scuze, a lui Nod Imre, ce prostii vorbesc. Peter. Era să zic ăsta, Peter, care e acum. Vă întrebați de ce Academia Română numai aici era? Pentru că distrugerea de pe vremea comunismului. Lista cu membrii Academiei Române suprimați în 48 de la demnitarilor. Și asta neagra? Da, era Ținuți în întuneric. Da. Da, nasol.
Și am ajuns în capătul ăsta la accesul interzis și o luăm pe partea asta altă. Articolul 209. Au acaparat și justiția. Da? Au transformat-o într-o justiție comunistă și simbolizează perfect balanța justiției, adică a târna în articolul 209. Condamnări la multă zilnică pe viață? Da, potrivit articolului 209 Cod Penal, motive și pretexte, da? Pretexte. Îl găsim pe Google, cine vrea să-l citească, las și un link probabil în comentarii. Condamnări la muncă silnică pe viață. Cine era împotriva comunismului? Adică nu aveau drept de eliberare, da? Dar mi se pare crunt. Anul marilor prefaceri, în ghilimele, bineînțeles, în justiție. Ia uite, o acțiune contrarevoluționară este o acțiune menită să răstoarne, să submineze sau să slăbească puterea sovietelor, muncitorilor și țăranilor și a guvernelor URSS-ului. Da? Asta e dorea pe ei. Să nu cumva să cadă Imperiul Sovietic, care ținea aceste țări în lagărul comunist. Deportări în Bărăgan. Ia uite. Da. Deportări forțate. Rușii deportau în Siberia, noi deportam în Bărăgan. Și uite câți au murit în Bărăgan în perioada 1951-56. Uite. Sigur îți mai mult. Nu mă vreau să zic că nu poți să mii, zeci de mii de oameni. Da? Și alți proști plâng după comunism. Da, în Bărăgan era mai bine decât în Siberia, totuși nu era chiar așa frig. În Siberia s-ar fi întors mult mai puțin să povestească urorile. Sau câți ani aveau? Deci, ce sunt ăștia? Copii deportați în Bărăgan? Morți? Morți în Bărăgan, da. Și o lună, un an? 10 zile? Da? Ăștia cred că atâta cât o Scârbos. Nu, au stat 10 zile, sunt morți. Nu, atât au stat până au murit. Da. Uite, în comuna Dropia. Incredibil. Rezistența anticomunistă în munți. Ia uite. În munții Apuseni, în Dobrogea, în Vrancea, în Bucovina. Aici e harta cu rezistența, inclusiv la Oradea. Ăștia în Făgăraș, ăștia șmecheri, au fost șmecheri rău de tot. Da, munții Făgăraș. Banat, Mehedinți. Greu de expus în cuvinte aceste lucruri. Mișcările studențești din România. Paul Goma. Uite-l și pe Paul Goma. Ai auzit de ei? Păi, Paul Goma, scriitorul care a și supraviețuit și a scris cărți și apoi a fost dizident
mare dizident anticomunist. Când era Revoluția lui Nadimre în Ungaria, se întruneau în 1956 la Timișoara, studenții. Da? Experimentul Pitești, reeducarea prin tortură. Îi punea pe oameni să dea declarații împotriva altor prieteni, mincinoase, nu contează numai ca să poată să-i înhațe cu ceva. Deci au băgat la pușcărie și oameni nevinovați, marea lor majoritate, pe lângă oamenii, că toți erau nevinovați, dar în sensul tehnic al cuvântului au băgat la pușcărie și oameni nevinovați, nu doar în sensul moral. Poezia în închisoare. Ia uite câte... Opa. Ai văzut ce am făcut? Ce ai făcut? Ăsta e zgomotul. Nu mai tot pune mâna. Da. Așa se auzeau zornăitul. Ia uite. Uite, domnule, și de la Oradea, de unde suntem noi. Dar ar Dumnezeu să ardă temnița de la Oradea. Acolo am șezut la beci între două ziduri reci. Da. Doamne Dumnezeu cel Sfânt, coboară-te pe pământ, să vezi câți nevinovați dacă în închisori legați. Da. Da. Femei în închisoare. După 90, are și soține dreptul de a afla numele tatălui. De a purta numele tatălui, că n-avea cum să poată. Da. Femeile care erau Asta ce e? închise. În primul pachet primit de Iulia Freduț, Nu se pot. te iubesc mereu, Nicu. Vezi că scrie ceva. Da. Da, greu. Te iubesc mereu, Nicu. Nu. Sala episcopilor. Mi se pare extraordinară chestia asta. Sunt și filme făcute după acest subiect. Osu, cardinalul Osu. Sălile Iuliu Maniu. Și acolo e Coposul în poză, în fotografie. Independenței arestați. Da? Da. Eu sunt. Dar nu știu cine a fost. Elevi în detenție Și care au murit la Revoluție. și cei care au murit la Revoluție. Da. Vezi? Timișoara, București.
Celula în care a murit Gheorghe Ibrăteanu. Ce pat! Rezistența din Maramureș. Așa este, erau și poate dormeau într-un pace. Viața cotidiană. Uite, i-am fost șoiu. Stai așa, că întâi... Asta era la grande. Vezi? Că-mi place portocaliu. Cum ai zis? Asta e portocaliu. Tu ai fost șoim? Da. Da, pionier? N-ai fost? Și pionier Pionier a a fost. fost Am un fost an. pionier. Când să fiu utecist, a venit Nu m-a apucat, a fost Dihonia și a dat jos comunismul. Norocul nostru. Că altfel și acum trăiam. Asta Ca în Coreea de Nord. toți aveau Foame. pește. pe televizor. Așa era Și la astea măcar. tot. Eu de toate am avut din astea. Și eu. Și câine, și pisică, și Și de ce nu le-ați păstrat pentru mine? Uite telefonul. Le voiam eu. Îl întrebăm pe Coco. Poate nu le-o distrus chiar pe toate. Vezi? Dizidenții din anii 80, 70-80. Paul Goma, Doina Cornea, Radu Filipescu, Gheorghe Ursu. Este și un film recent făcut despre tragicul caz al lui Gheorghe Ursu. Da. Epoca de aur sau comunismul kitsch. Da, ăștia sunt judecătorii, judecaricii. Da? Nu cred, că pinta cu degetul și Cezar. Nu. Vezi? Da. Pentru orice cu porumbel, cu copii, cu... Ce echipamente? Nu pinta cu degetul și cu Cezar. Elena și Nicolae, Uite aici, cu mix. crop de paie. Cu degetul și cu Cezar. Da, l-au pus cu... Deci ăsta a fost un analfabet, un semi-analfabet, cizmar, de profesie Ceaușescu. Deci nu și-a terminat, avea 3 sau 4 clase, nu și-a terminat nici școala. A ajuns președinte și a băgat România în gard. Mai ați pornit o să Nu, nu, așa mergeam. Coborâm? Da. Deci și la picioare încet. Da, nu puteți pe dincolo. Nu, pe aici am Da? Lasă-mă mai... Dar eu am vrut să mă țin de tine. Să mă țin. Să mă țin de tine. Unde e stat o jumătate de zi? Dar ce poți să stai o zi întreagă? La... Nu poți să stai la securitate și o văd de mișto. Da. Nu știu unde mergi. În partea aia, în stânga e veciul, jos. Hai. La veciul domnesc.
Bine. Eu am să totul la Uite, ăsta e memorialul durerii. Uite, la TVR. Aici, la TVR. Aici să la Arată, cred că de și-au dat informații și... Da. Da. M-am arătat înainte să le avem așa. Deci fii atent. Doi, după 50 de ture erau leșinați. Mai venea alți doi. Și era nevoie de o oră jumătate pe a umple un bazin. Ceva bazin. Opa. N-aveau apă. Doamne, De unde au picioarele alea? Da. Tălpuțele. Acum nu e neapărat al lui ăștia, Nu, da, sunt așa un motiv. Pericol de strivirea mâinilor. Nu umblați pe pompa asta. Nu umblați pe ea. Da, da, nu-i voie. Da, trăgeau doi, vă dați seama, doi oameni ținuți în pușcărie, subnutriți, care aveau 40-50 de kilograme. Apoi abia i-au face. Iar la final vedeți această descriere a metodelor de tortură absolut șocantă, absolut barbară pe care le folosea securitatea în închisorile și lagărele de exterminare comuniste. Vă las cu ea și cu gândul că poate o parte dintre românii care astăzi scuipă pe memoria acestor oameni își vor schimba opțiunea văzând aceste lucruri. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!